Salutare tuturor, eu sunt Andrei Chibi, iar astăzi o să ne jucăm la event cu vărul meu, Toma K10. Toma, poți să zici ceva? Da, pot să zic ceva. Mam, perfect, frate. Întrebarea mea este ce fac cu chestiile astea. Ca idee, Tomaca nu Adică prea ceva joacă chestia. stilă brain rot, deci mai pune întrebări random. Și că nu prea joacă stilă brain rot. Nu joacă deloc stilă Toate brain astea rot. le-am Nu dat întreba eu. acum în baza. Că n-am nevoie. Cu 2 milioane pe secundă. Bro! Știi? Mi se pare foarte normal. Na. Eu am probleme. Efectiv, n-am netul bun, cred. Se blochează jocul. Încă un spooky la tine. Am mulți bani. Ia. Băgat. Lag la Witchfield. Ok, o să bag la greu. Lucky Block. Mai am puțin și fac... Mamă, dar eu deja... Iau eu, stai liniștit. Oh, Lucky Block. ce-a făcut așa negru? E crabul. Mamă, Iau câte eu. sunt! Iau eu. Oh, Lucky Block. Lucky Block. Oh my god, Iau ia eu. pe toate. Bă, ia... Lucky Da, Block. Lucky Block. Cocofanto elefanto. Lucky Block. 65. 465 de bomboane am ca să spawnez. Toma, dacă dai aici la RIP, poți face bomboane și poți spawna Lucky Block. Bine. Dau spawn. Oh my god. Mamă, de... Cred că vedeți cât lag am. What is Cât happening? lag, pardon. Auzi Los lag. Lucky Blocks. Da, perfect. Los Lucky Block. Lucky Block. Ăsta e al meu. Lucky Block. Mai spawneze? Nu. Hai să merg înapoi. Hai să le deschidem, Toma, vino aici. Skull. Nu, încă. Asta e. Toma, vii? Ce deschidem? Lucky Block-uri. Nu, mai răbdare, că mai primim aici la facem Ok. câte putem și atunci. Bagă. Nu, sunt toate. Hai, Toma, că eu deschid Lucky Block. Stai, că mai făcut o dată. Alessio. Dacă am terminat eventurile la mai tot. Toma, vii la opening sau dau opening singur? Păi da, vin, dar bă, nu pot să ajung până acolo, că dansez în continuu și mă dă laser. Hai. Să ne pică. Oh, nu Ia-l știu. tu dacă vrei. Hai, îți scrie chestii random. What the hell is this? What the hell is this? Hai, mai scrie și pe ăsta. Hai, scrie. Normal că m-am ia balat. Mai am ceva sus? Mai am un Lucky Block. Hai, What Aura, the te rog, fuck? Aura. Ce zici? Nu am Hai, înțeles cam prea am bine. eu. Deschide. Gen, ține apăsate. Acum e rândul. Hai, da. Ești gata? Da, sunt gata. Ok. Young. Wow, let's see. Oh, și-a 10, sărat. 6, 7. Hai, următoarele. Traleo, la bombarda. Hai să deschid asta. Spooky Lucky și ăsta. Mi-a picat gorila. Te rog, am și nevoie ăsta ce încă un este? brain rot Asta secret este să bag la gorila. fuse. Nu joc.
Haide, vină la opening. Eu cu cap. Hai, vină la opening. Andrei, vină la opening, unde ești? Hai, vină la opening, Andrei. Încă un opening. Hai. Opening 2. Ok, și ăsta. Nu în my același God. timp, hai să mergem un pic. Mamă, ăsta e bun pentru tine, vezi că e bun. 2.3, nu? De aproape cât e cu 100 ca mai bun ca... Lucky block de diam. E cu 100 ca mai bun decât picione ăla. A băgat de la de taco. A băgat la taco combinațion iar. Care e Hai cel mai ora. rar, băi? Oh my God. Vulturino scheleton. Încerc să intru cu celălalt cont. Ah! Stai puțin că mi-am dat seama de ce mă scoate. Eu am crezut că intru cu celălalt cont de pe telefon, dar sunt conectat la același cont și dacă dau join mă scoate de pe celălalt device. Hai că, Oricum am hai că am reușit. Hai. Tehnologia. Da, acum o să ies, hai pa. Ieși? Da, pa. Ok, pa, Tomaca. See you later. Acum intru cu celălalt. Iată. La cucaracea, la cucaracea. Lucky block. Ok, nu pot să intru cu celălalt cont când dă el. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Oh my God. Lucky block. Ce? Lucky block. De ce să las Lucky uita. block. Lucky block. La strala lerica. Pentru fuel. Job, sa. Perfect. Bun, nimic aici. Espresso Dai. signora. Job, sahur. Sincer. Hai să dăm opening. Please. Chuan mini taco mini. Mamă, și am crezut că în picălos nu a mai fost făcut. Gata. Am băgat eventul miaului. Vultur. Vulturino scheletono. Admir. Lucky block. Admir. 8 ori lac, bine. Lucky block. Poate pică miaul, dar nu cred că am nicio șansă. Lucky block. Lucky. Lucky block. Nu mai am așa mult lac. Lucky block. Puțin ni s-a mai dus. Lucky block.
Lucky Block. Lucky Block. It's raining lucky block. Lucky Block. Los Lucky Block. Los Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Los Lucky Block. Poate ne dă un Los secret Lucky la Blocks. final, Los ar Lucky fi Blocks. mișto. Dar n-am știu că trebuie să-i păstrez. Oh, Guero. O să vând ăștia. Coco Fanto Elefant. Și da, am făcut bază de Halloween. Portocaliu e culoarea mea preferată, deci baza asta e preferata mea. Noi mai deschidem. Îl las pe ăla de Halloween la final. Hai, dă-mi... Are efect de miau. Dă-i ceva bun. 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 Pe ăștia că nu. 10 ori lac. Deci, te rog ceva. Cadouri. Agramat Matina. Acesta este primul videoclip cu stilă Braille. Corn Sahur. Lucky Block. Hai că mi-a picat. Cred că nu am diamond la invers. Lucky Block. Sper să vă placă primul videoclip cu stilă Braille și să vreți să continuăm această serie. Încă mie îmi place stilă Braille și mă joc de mult timp. Alright, ce este? O din dun. Bine, dacă ai probleme cu ochii sau chestii de-astea, dă liv, pentru siguranță. Eu n-am mai făcut să fac ăla, Spooky Lucky Block. Întâi să le deschid pe toate. Hai. Niciodată nu-mi dă și mie ceva. Unui prieten i-a picat Lost 67 și atunci mie mi-a picat ESOC secolat de 180 mă. Aș dădea și Lost 67 lui când s-au băgat Lost Lucky Blocks atunci. Doar că mi-am luat schem. Nu pot să îi dau... Ok, nu o să-mi dau. Era să-i dau sel la Lucky Block. Mi-am luat schem cu ESOC și nu mai am. Tralalelo tralala. Nu, tralalelo direct. Patru, 3, 2, 1. S-a dus ori 10 la. Acum nu mai am lag. E cel mai nasol.
Fix acum nu mai merg. Ce aura! Hai, aura, te rog, aura. Vulturi. Nimic. Nu? Secrete, te rog. Știi ceva? Eu niciodată, cred că niciodată, am deschis un Lucky Block și nu m-am uitat la el. Stai să vezi. Am deschis? Nu. Hai, te rog. Hai. Da. Mâncare aici, te rog. Orice. Deci, orice. Doar o secretă. Stai că mai avem ăla rainbow. Perfect, mamă câte avem. Hai. Nu mă uit. Oh, bun. Pentru fuse. Mă gândeam. Chiar mă gândeam la brelotul ăsta, efectiv. Goodbye! Hai. Lucky Block. Goodbye! Lucky Block. Astea au și Lucky Block-urile alea. Ok, mă duc. Harker Ka. Standard. Tu vine. Lucky Block. Încă niște Lucky Block-uri. Hai. La grande combinațiuni. Hai. Los bombitos. Halloween nu mai e la index. Am făcut chiar 26 din 25 cu pot pumpkin ăsta. Lucky Block. Mai bine dau tricotric că merg pe aia zburătoare. Lucky Block. It's raining Lucky Blocks. Skull. It's raining Lucky Blocks. All of the sky. Lucky Blocks. Lucky Block. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Cât lac a băgat? Într-o oră. Vrea să avem mult.
nu o să rămân chiar la tot lacul. Că... La carace. Încă două? Nu sunt. Da, nu sunt. Cât mai am? Am, pot să mă... Lucky block. Lucky block. La atacul oțelului s-au făcut doar 100 cade Lucky block. la atacul combinațion. Lucky block. Hai că măcar o secretă bună. Trebuie să... Oh, nu mai merg. Ce văd ăsta? Ce ăsta? Lucky block. Lucky block. N-am dat... Ok, la care aceasta vreau să vedem. Hai. La cucaracha. Acum hai să deschidem asta. O să-mi fac față în caz de mariachi în fora. Cred că-l vând direct la cucaracha. E cel mai rapid. Dacă-mi pică. Nu da mai pune mult ori 4 lac. Odin din dun. Nimic. Hai. Oh, bun. Nimic. În curând va dispărea Witch Fuse. Bun, vrei o gadă asta. Haide, te rog. Alessia, ce frumos! Vedem un rainbow la bloc. Ia nu știu. Haide, oh my god. Nimic.
Da, nu știu. Și cei care au stat până la final, am o întrebare pentru voi. Și să-mi scrieți în comentarii care este cel mai rar brainrot din tot jocul. Să-mi scrieți în comentarii. Silêncio que canta um sutil esplendor. Luz na madrugada. Am dat un speech de Young de 2.4 multe secunde. Deci, a 2.2 nu. Și am uitat să vă zic, dacă ați ajuns până acum, pe final, nu uitați să dați like și subscribe pentru a continua și pentru a mă încuraja că vă plac videoclipurile mele. Și scrieți în comentarii și dacă mai vreți videoclipuri cu Toma ca 10. Ok, până acum nu mi-am mai făcut nimica, așa că la revedere și să aveți Cocofanto elefanto. mereu când vreau să plec sau să zic ceva, spawnează în brainrot. Da. La revedere și să aveți mult succes la brainrot, să aveți brainrot cât mai buni, să aveți tot ce vreți voi. Pa, pa! Stai! Dacă ai ajuns acum la final, vreau să-ți arăt ce mi-a picat de la Witch Fuse după event. Na festa do fim de semana, só um rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem passo bem passo bem Na festa do fim de semana.